Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să îți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra roșie, numărul 2, piatra galbenă. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, piatra roșie. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă dorești și tu astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Cristina Zurba. Este o aplicație nouă, diferită de cea Tarot by AI. A ieșit o carte pentru tine, un blocaj. Da? Da, și eu am avut blocaje cu prima aplicație și am făcut alta. Aici poți să intri și fără cont, deci nu trebuie să-ți faci cont. E și blocajul ăsta, nu știu, legat de casa ta, legat de întemeierea unei familii, legat de viața ta, da? Circuli mai greu, poate e o problemă, nu știu, cu o mașină, cu ceva. Numărul 1, ia uite, gelozie, dragoste sinceră, e o persoană aici geloasă, vicleană. Poate cineva care ți-a fost în vizită sau cineva care vrea să-ți vină în vizită. Însă, probabil din acest motiv a ieșit cartea aia cu blocajul, pentru că pentru unii văd aici un blocaj în dragoste. Sau poate să însemne o perioadă, poate scurtă, în care lucrurile nu prea funcționează aici, din punct de vedere personal. Pentru tine avem o scrisoare, deci tu primești aici un mesaj important pentru sufletul tău, un e-mail, un apel telefonic, poate discutăm despre o veste pe care o aștepți, poate o veste de dragoste, poate ai legătură cu niște acte sau ai avut legătură. Intrigi între femei, da, deci aici, nu știu, te-ai certat cu cineva sau ai avut o discuție ciudată. E ceva legat de un bărbat tânăr sau este ceva legat de o persoană care se comportă într-un mod imatur. Sau cineva care are un aspect fizic mai tânăr. Pentru casa ta avem boală, da? Sau o senzație așa de supărare. Poate este un moment în care vrei să stai singur, poate este un moment în care vrei să te relaxezi, vrei să te simți bine. Lacrimi, da? Deci e cineva aici întristat, supărat, în legătură cu un final, în legătură cu un drum lung. Ia să vedem noi despre ce e vorba. Totuși e o situație în care, nu știu, te bucuri, da? Pentru că văd o bucurie mică. Poate să fie ceva legat de un copil aici, da? Că ceva nu funcționează, ceva nu merge bine. Mai vreau o carte. E o senzație de singurătate, mie așa îmi lasă impresia cărțile astea. Și e ceva legat și de o ceartă. În curând avem realizarea dorințelor, deci în curând tu vrei să faci ceva, poate este o activitate banală din viața de zi cu zi și văd aici că reușești să realizezi acel lucru. Ia să vedem. Avem cununie, relație. Deci în curând reușești să rezolvi ceva în legătură cu un contract, cu o relație. Reușești să rezolvi ceva legat de o înțelegere pe care o poți face cu o persoană și are legătură cu o casă străină, adică mergi într-o casă străină, mergi într-un loc nou. În viitor avem te dorește cineva, da? În viitor se pare că cineva vrea să te cunoască mai bine sau cineva te dorește, cineva vrea să se apropie de tine. E cineva care se simte atras de tine. E o persoană care are niște probleme, poate și financiare, poate ești și supărat sau supărată, că poate îl respingi sau poate l-ai respins. Da? Totuși e o persoană plăcută, adică este o persoană dulce, iubitoare, sensibilă, dar care, zic eu că în același timp, parcă vine aici cu ochii înlăcrimați, parcă vine supărat sau supărată. Ce nu știi tu? Niște noutăți plăcute. Deci tu nu știi aici că urmează să primești niște vești foarte bune pentru tine. Nu știi că ești într-o situație, uite, în care e o persoană aici ușor vicleană, cineva inteligent, cineva care
a evitat să-ți spună anumite lucruri și care ți le va spune. Tu nu știi că cineva a avut o întâlnire cu o persoană pe neașteptate, în cadrul căreia ai avut parte de o pagubă, de o pierdere, de un fel de ceartă. Și tu, dacă ai aflat lucrurile astea, pentru tine ar fi de bine. Are legătură cu o hotărâre. Pe neașteptate, o bucurie de departe. Pe neașteptate primești o veste bună de la depărtare. Adică, dintr-o altă țară, dintr-un alt oraș. Poate este o bucurie în legătură cu... Wow, e ceva legat de un bărbat matur, o invitație și o bucurie mare. Adică pe neașteptate cineva îți face o invitație undeva, cineva vrea să călătoriți undeva anume sau poate este o propunere pe care cineva ți-o face. Și ce o să te mire? Cineva dorește să te revadă, adică o să rămâi surprins că cineva vrea să reia legătura cu tine. Cineva vrea să te revadă, cineva vrea să vorbească cu tine. Și aici e un noroc pe chestia asta. Un noroc foarte mare în legătură cu o petrecere, cu o întâlnire. Deci dacă urmează să fii invitat la o petrecere, la o întâlnire, poate chiar la o ieșire în oraș sau o întâlnire în care se glumește, o întâlnire în care este o atmosferă bună, aici ți este recomandat să mergi pentru că văd că urmează un noroc foarte mare pentru tine. Se poate clarifica chiar, uite, situația asta amoroasă, care văd eu că te-a deranjat oarecum. Da, hai să vedem ce zice tarotul, ce e cu situația asta pe care tu nu o știi. Tu nu știi despre faptul că e un sfârșit aici sau o suferință în legătură cu o femeie sau în legătură cu o sumă de bani. Avem aici împărăteasa, deci o legătură cu zodia balanță, zodia taur. Poate nu știi de suferința unei persoane, de o problemă care a avut loc aici. Și cineva care se luptă mult pentru o victorie. Da? Cineva care se sacrifică, văd. Deci tu nu știi faptul că cineva se sacrifică sau cineva suferă. Mai văd o legătură cu zodia pești pentru unii dintre voi. Hai să vedem. Pe neașteptate. Pe neașteptate, uite, din nou se accentuează ideea asta de străinătate, de bani, de o bucurie foarte mare care apare în viața ta și care, uite, va duce la finalul relației cu o persoană vicleană sau finalul unei perioade în care cineva nu a fost sincer sau cineva și-a urmărit aici propriul său interes. Și să vedem în final, da, ce o să te surprindă, ce o să te mire, ce spune și tarotul. O să te surprindă faptul că avansezi, da? Primești un cadou, primești o invitație undeva, primești niște bani sau bani care îți vin din două părți. Poate vei rămâne surprins că îți vine cineva în vizită, aveți o discuție, primești niște bani sau te simți apreciat. Dar dacă ești o persoană singură, uite, poate să apară cineva aici, în viața ta. Hai să vedem și îngerii ce zic pentru numărul 1. Sinceritate. Cineva din apropierea ta este sincer sau va fi sincer și vei afla ceva important. Și aici avem un nou început. Ți se spune să te uiți în jurul tău pentru acest nou început. Și ți se mai spune că această cale pe care tu vei merge ține doar de tine, ține doar de alegerea ta. Și ți se spune felicitări, este timpul să celebrezi. Este vorba despre o relație, despre o înțelegere. Să vedem îngerii romantici ce zic, numărul 1. Factori religioși, chimie și să ofere acestei relații o șansă. Uite, poate la o zi sfântă, la o zi mare, cunoști pe cineva sau se clarifică o situație, se rezolvă ceva important.
Și îngerii zic așa, să-ți deschizi mintea pentru că sufletul tău pereche poate să fie diferit de așteptările tale. Sau să zic că ție îți place o persoană care arată într-un anumit fel și uite că sufletul pereche poate să arate diferit sau poate să aibă o ocupație diferită față de cum ți-ai fi dorit tu. Un ultim mesaj iau din partea acestui oracol pentru numărul 1. Schimbare, un ciclu care se închide. Poate să fie ceva legat de o femeie. Și avem încetinire și protecție. Deci, e ceva ce se schimbă aici încet și sigur. Sau faptul că lucrurile mergeau greu dintr-un anumit punct de vedere, posibil acest lucru să se schimbe. Se schimbă încet și sigur. Și aici avem niște bani, abundență, noroc, mai văd. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final, mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături și repet, dacă vrei și tu astfel de citire și dacă vrei și altfel de analize, găsești pe noua aplicație Cristina Zurba, o găsești momentan disponibilă doar pe Android, în momentul în care eu vorbesc, o să avem și un site unde o să puteți să intrați de pe orice telefon, orice dispozitiv. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra galbenă. Hai să vedem așadar mesaje pentru numărul 2 din partea tarotului. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă dorești și tu astfel de citire gratuit, găsești oricând pe aplicația Cristina Zurba. Este o nouă aplicație, o găsești momentan doar pe Android, poți să intri și fără cont, e ok, deci nu e nimic și e mult mai bună decât prima. Ai mult mai multe lucruri acolo. Hai să vedem. Wow, o bucurie mare, de departe, de undeva din depărtare. Este o bucurie legată de o avansare, de un drum lung. E un moment de eliberare, de ușurare pentru tine. Numărul 2. Piatra galbenă. Foarte interesant. Ia hai să vedem. Sunt curioasă. Ia uite, din nou, bucuria de departe, o veste onorabilă. Da? Ceva te bucură, ceva te face să te simți la înălțime. E ca și cum avansezi. Simți că zbori. Pentru tine. O scrisoare. Și la numărul 1 tot scrisoarea a ieșit. Deci primești o scrisoare, primești o veste de la cineva sau poate ai primit deja vestea asta. Ai legătură cu niște acte. E ceva legat de o pagubă, o pierdere, un bărbat matur. Deci poate cineva îți dă o veste cum că a pierdut ceva sau cum că are o perioadă dificilă. În unele cazuri, poate chiar o discuție pe care ai avut-o cu cineva și persoana asta, să zic că nu mai vrea să comunice. Pentru casa ta avem o surpriză. Deci, uite, cineva îți face o surpriză. Poate îți vine cineva în casă atunci când te aștepți mai puțin sau poate să fie vorba despre o veste care te va surprinde în legătură cu cineva din casa ta, din familia ta. O veste onorabilă. Deci tu aici primești o veste extraordinar de bună, care simt eu că poate avea legătură cu un nou început. Și vei rămâne foarte surprins de vestea asta. E ceva legat de niște piedici pe care cineva le are. Poate trebuia să-ți vină cineva în vizită și se amână sau ajunge mai greu, știu eu. În curând, cineva dorește să te revadă, deci cineva vrea să reia legătura cu tine în curând. Poate este o prietenă, persoana iubită, cineva din apropierea ta, cineva din familie, de la muncă. Cineva vrea să te revadă. Uite, niște musafiri care îți vin în vizită.
Ți-am zis eu că e ceva legat de casa ta. Și are legătură cu faptul că o persoană, aici puțin vicleană, schimbă cumva strategia, schimbă cumva modul de a acționa, zic eu. Lacrimi, da? Poate e cineva care vine înlăcrimat în casa ta. Cineva care e supărat și vrea să-ți vină în casă. Sau o persoană care este înlăcrimată pentru cineva și vine și îți povestește. Dar, în curând, mai văd eu aici că ești lăudat, onorat și e ceva legat de o sumă de bani sau este ceva legat de o stabilitate mai mare din punct de vedere material. În viitor avem o ceartă aici sau o discuție în contradictoriu, un moment puțin tensionat. În legătură cu niște vești, deci tu aici primești niște vești care, știu eu, creează o tensiune. Doar că e ceva ce pe tine te va ajuta. Ia uite, te dorește cineva. Deci o să afli că cineva te dorește, cineva vrea să te cunoască mai bine. Sau poate să fie un moment tensionat în relația cu partenerul tău. Pentru că văd aici că ceva se vrea clarificat. Ce nu știi tu, să nu disperi. Deci tu nu știi că cineva aici are o speranță. Cineva se uită după acea lumină de la capătul tunelului. Iar persoana asta vicleană e o persoană aici puțin geloasă, invidioasă, poate e cineva care minte, care nu e serios și care tot speră la ceva. E o persoană de la drum lung sau o persoană care speră ceva în legătură cu un drum lung, în legătură cu o călătorie. Poate e cineva care de mult timp are o speranță aici și tot așteaptă, doar că mie mi-apare un sfârșit, să știi. Da, pe neașteptate, noutăți la drum lung. Pe neașteptate vin niște vești, poate de la distanță, din străinătate. Pot fi niște vești legate de planul acesta spiritual. Uite, niște vești care vin dintr-o casă străină sau dintr-o instituție, ceva anume. Cununie, relație avem aici. Deci e ceva legat de o relație, e ceva legat de un contract. Poate e vorba de o relație la distanță. Și ce o să te mire în toată povestea asta? O petrecere, o amiciție. Deci tu aici o să rămâi surprins de o petrecere, de o întâlnire pe care o ai cu cineva anume. Și ceva legat de o tranziție, o schimbare, dar și gelozie. Nu știu, parcă roata se schimbă. Și are legătură cu un conflict cu un bărbat mai tânăr sau cu o persoană care este imatură sau cineva care are un aspect fizic mai tânăr. Și o hotărâre aici care se ia pentru bucuria ta. Hai să vedem aici ce nu știi tu. Na, tu nu știi poate ceva legat de un triunghi amoros sau ceva legat de niște colegi de la muncă, faptul că cineva încearcă să studieze cât mai bine o situație anume. Luna, deci tu nu știi faptul că cineva este foarte confuz în legătură cu o situație pe termen lung sau în legătură cu o călătorie. Mai văd o legătură cu zodia Pește aici. Sau cineva care a făcut un drum și nu ți-a zis de el. Uite, un drum scurt. Cineva speră să avanseze aici. Hai să vedem pe neașteptate. Pe neașteptate afli de o problemă financiară sau o problemă de sănătate a unei persoane de la drum. Mai văd și o problemă legată de un drum pe care cineva îl face sau un drum pe care tu vrei să-l faci. Da?
Poate apare un drum pe care îl faci prin frig sau într-un loc mai sărăcăcios. Dar ideea e că eu văd aici o bucurie pentru tine. Ce o să te mire? Ia să vedem. Și cu chestia asta. 4 de monede, 7 de spade. Deci o să rămâi surprins de încăpățânarea de care cineva dă dovadă. De faptul că cineva nu vrea să renunțe la tine sau de faptul că ai legătură cu o persoană puțin zgârcită. Și e ceva legat de o petrecere, uite, o sărbătoare, o bucurie. Petrecere poate să însemne și că ieși împreună cu cineva la un suc sau te vezi, acționezi, discuți. Lumea și 3 de spade, deci poate să însemne un sfârșit aici eliberator sau sfârșitul unei perioade de tristețe, de durere. E ca un adevăr aici care se află. Hai să vedem îngerii ce zic. Triunghi și compromis. Deci aici, uite, îngerii zic să-ți evaluezi emoțiile pentru o decizie fermă. Sau cineva care trebuie să-și evalueze emoțiile. Și aici avem un compromis, da? Și compromisul nu e soluția, așa zic îngerii. Și să renunți câteodată este necesar, câteodată este sfânt, este benefic. Să vedem îngerii romantici ce zic. Îngerii zic așa, să te iubești pe tine în primul rând, să alegi sufletul tău, să alegi plăcerea ta, pentru că respectul față de tine te face mult mai atractiv. Da? Și de asemenea ți se zice să ierți și să înveți. Pentru că pe cât vei face pace cu trecutul, pe atât experiențele tale în dragoste vor fi mult mai frumoase în momentul prezent. Și mai avem un mesaj și anume să renunți. Lasă situația să curgă într-un mod natural. Deci, îngerii spun clar că trebuie să lași lucrurile să curgă într-un mod natural. Hai să vedem oracolul ce zice. Din nou, alegere, compromis, triunghi, o persoană vicleană, cineva care are aici un interes, cineva care ți-a ascuns ceva în legătură cu un drum, dar văd aici o surpriză pe care o vei avea prin acest mesaj pe care tu îl primești de la persoana asta, prin acest e-mail, prin această informație. Și este ceva ce pe tine te va elibera și poate, știu eu, îți vin și bani din chestia asta sau te eliberezi, simt eu, de ceva negativ și atunci îți deblochezi norocul, îți deblochezi abundența. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.